Majoritatea timpului trecător, noi stăm cu fața în față la monitor. Trec zile după zile, luni după luni, și tot din ce în ce mai multe minuni. Se întâmplă lucruri care nici n-am visat, aflăm din timp ce încă nu s-a întâmplat. Neamul de lumea în care noi nu trăim, dar ce se întâmplă după geam nu știm. Iar afară, pe o frunză, își întreabă buburuza, buburuzu, de mai poate s-o amuze. El desigur îi răspunde, zuzu, zuzu. Zuzu, zuzu.